Salutare fermieri! În vlogul tehnic de astăzi vă voi prezenta o soluție tehnologică pentru erbicidarea porumbului, erbicidul Kaltor. Kaltor este o soluție foarte bună de combatere a principalelor buruieni, monocotiledonate și dicotiledonate la cultura porumbului în post-emergență. Produsul conține 15% nicosulfuron și 60% dicamba sub formă de granule solubile în apă. Amestecul celor două substanțe active creează un sinergism, mărind astfel spectrul de combatere pe care l-ar fi avut fiecare substanță activă în parte. Acest efect sinergic este evidențiat în special pe buruienile comune din cultura de porumb. La aplicare, cele două substanțe active sunt rapid absorbite la nivelul frunzelor. Atât dicamba cât și nicosulfuronul penetrează cuticula și sunt translocate în țesuturile meristematice ale buruienii. Motivele pentru care recomandăm erbicidul Kaltor sunt: acesta nu este dependent de umiditatea solului, acționează foliar, chiar și în condiții mai puțin prielnice, efectul produsului fiind vizibil. Produsul se aplică la nevoie, la apariția buruienilor, având o flexibilitate foarte mare între 2 și 6 frunze ale porumbului, iar combinația celor două substanțe active, cu moduri diferite de acțiune, este un instrument de luptă împotriva rezistenței buruienilor. Kaltor este omologat pentru aplicarea la cultura porumbului în doză de 0,25 kg la hectar. Iar în cazul unei îmburienări foarte puternice cu dicotiledonate, se recomandă amestecul cu Falstar, un produs pe bază de mezotrione. Absorbția foliară a erbicidelor este influențată de o serie de factori, precum umiditatea excesivă, seceta, momentul aplicării și așa mai departe. Pentru a avea o eficiență sporită, Kaltor se recomandă a fi aplicat în amestec cu un adjuvant precum Angro, ce va îmbunătăți absorbția substanțelor active la nivelul aparatului foliar. Folosirea unui adjuvant va diminua efectul acestor factori externi și astfel vom avea o eficiență sporită a erbicidului. Ca întotdeauna, spor la treabă și recolte bogate!